mă, de ce e așa rău, mă, cu mine? Ia spune tu, spune-i lui tăticu, ce ai pe suflet? Ce care tătică? Dă-te dracu de cocalar. Ieși acasă, putu-ți familia mătii. Mă tapă centura, un vârtec. Ia uite-l, mă, am învățat să înjure. Ia mă, înjură, mă, puțin. Dă-te în sânge. O, mă, dai în sânge, dă-te în sloboz. Aoleu. Ia zi tu, ia zi, fă, înjurește puțin. Hai că vorbim pe țigănește, că așa ne înțelegem și noi, știi tu, ca băjeții. De eu nu țigan ca tine. A, nu ești țigancă, băi, nu mi-am dat seama, băi, știi. Zic că nu ești țigan, că a vorbit fit. Copii prost. Copile, Ia zi, copile, mă, ta zi. termină-te. Ia zi că mă bate. Asuși pula. Până să nu mă Ia te bate. bate mama ta cu ciomagul. Până să nu mă bate. Îți face fundulețul roșu. Aoleo, dacă îți fac eu gura albă, ce zici? Dacă... Ia zi, dacă... Ia zi, ai cu ce, mă? Ia zi, search Google și scrie acolo dacă... Și ai Zi, mă, ai cu ce? Ia, hai. Zi, nu ai am cu ce? cu ce. Băi, Ești băiatule, minte mare, bă, băiatule, bă, de astea să-i faci glumătă, nu mie, că la mine nu merge. Îi fac un Să-și pula, mă. Bă, băieți, bă, nu mă înjurați, bă, că nu este frumos așa. Da, taci. Du-te la pe centură. Te duci și mă, dar acolo e altă distorsiune, înțelegi tu? Acolo te duci, faci bani frumos, ba, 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 mă lingi puțin Na, pe na, urmă. na, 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 na. Exact ca copiii de 2 ani. Vezi că ești prost? Mă, tai prostă? Da, cu... Înțeleg că mă, tai prostă, dar nu mai zi odată. Da, știu că tu ești prost, n-ai înțeles. Bă, ești nebun, m-a făcut prost, bă, ascultați-mă aici că m-a făcut prost. Te rog eu frumos, fetiță, să nu mai mă faci prost. Că ești prost. Ești prost. Bă, copii, nu m-ai jurat așa de tare, mă, bă, să mor eu dacă... Ce ai? Părinții Bă, voștri ai nu vă și educă tu ca lumea, mă, 15 îmi ziceți proști? Bă, ai și tu 15 bani și tot. Hai Te cap. crezi șmecher, aoleu. Ai zis 15 pași? Da, 15 mă, da. Vorbește în morții tăi ca lumea ca să pot auzi. Mai și tu buletin și gata, bravo. Am buletin, băi, să mor eu. Băi, da, fată inteligent ești tu să mor eu. Cât ai la matematică? 10? 69. Atât îi dau eu lui măta. Bingo! Am mai spus o dată replica asta. Bingo, da? fata mea, ce-am câștigat, ia zi. Ceva în gură. Aia ți-o dau ție, dar să... Dar să dau ție că tu ai câștigat-o. Ești cumva lesbiană? Ești cumva prost? Ești cumva gay? Eu nu sunt gay. Chestia este că îi trag muiluie la Ela, dar asta e altă chestie. Bă, cică tati, băga mi-aș pula. Mă, eu când am făcut-o pe măta te-ai născut tu, de-aia încerc să îți Eu explic. când te-am văzut prima dată moaca, am crezut că ești... diavol. Oh, s-a întors gluma, bă, era să râd, mă doare burta de la atâta râs. Da, poți să taci. Du-te și cacă-te. Nu îi faci să moară Gigi. A vorbit Emma, a vorbit îngerul păzitor. A vorbit... Ia zi, cine a vorbit? Că eu zic înger păzitor, tu îi zici curvă, ia zi, hai, dă-i pe față că nu A vorbit contează. doamna Măta. Cine măta? Da, Măta. Băi, nu zic de măta că după se supără măta. Bă, ai grijă, iar te bate mai tare. Ia zi, eu vorbesc de doamna măta. Înțelegi tu ce zic aici? Îl apucă. Stai și Bă, tu acum 15 dacă ani. măta Te mai duci la preferă... ginecologie? E, Te mai duci la ginecologie? fata mea, o să te Bă, duci tu tu ai imediat 14 dacă vorbești. Bă, băiatul, tu ai 14 ani de pușcărie și un an de... Stai așa puțin. Emma? Vezi că se vede fă sobul pe ecran. Închide-l și tu măcar, drag. Pune-l și tu altundeva, nu știu, să nu se mai vadă sobul ăla. Da, deja am făcut video, nu trebuie neapărat acum. Poți să faci ce vrei. Oricum ești prost. Pe dovadă aici, uitați. Noi Sam avem un multiplayer. spate, Un sob Da, foarte bun. da, Azi avem un prost. Dacă vrei poți să iei un ban frumos acum. Na, ia spune tu, fata mea,
Cum iau eu un ban? Nu-s fata ta, că nu-s fata de țigan. Uite, ăla e el din poză. Da, mă, eu sunt ăla din poză, băi, nu mai mă luați, mă, de aici, că fac cură. Nu, am înțeles tot. Deci, dragii mei, jucați-vă în continuare Samp, dacă doriți să jucați așa ceva. E prea agresiv, dar pentru voi e ok. Pentru unii dintre voi care n-au 11 ani. Devine Băsescu ăsta, să mor eu. Fata mea, îmi pare rău să te anunț, eu am 16 ani, tu ai 15 ani. Bă, băiatul, tu ai 15 ani de pe și un an de sub pula. Nu am înțeles gluma asta, hai să vedem un aplauz. Așa, mai în continuare suși pula, așa, altceva. O să gemă, da? Wow, am învățat să vorbească copilul, bă, băiatule, bă. Ai și tu 15 ani, vai, Doamne! Vai, tu ai vorbit când vorbeam eu Am cu... vorbesc că nu-s mută ca maică ta. Bă, mama nu e mută, pentru Mai asta nu știu cum e. Ai dat prea mult ceva în gură. Ei, mă, văd că îmi vizitez profilul foarte des, mulțumesc frumos. Mă insprim, așa, cum să zic eu? Excită. Ce prost e. Uăleu! A, da, aia mi-a trimis-o, cum se zice, mă? Stai că ți-ți dau număr, că vrea să vorbească cu tine. Cum îl cheamă, mă? Unde-i, mă? Uăleu! Mi-a zis să Dă strimi... și mie poza! Glumeam. Uite-mă, așa. Stai și dacă ai scăpat să vorbească cu tine. Ia stai, ăsta ce mai zici? Asta ești tu, nu? Da, fix ăsta sunt eu. M-ai găsit, am 85 de ani, sunt ăsta. Ăsta a zis că vrea să vorbească cu tine și... Na. Vrei să-ți mai trimit de cu el, că mai am, stai așa, unde era? Părosul ăsta? Unde, mă? Maimuță. Mor eu adevărat, acum îți dau dreptate, deci că e mai mulță. Unde mă să eram? Păi și de ce vorbești cu el dacă e mai muță? Nu știu, frate, mi-a dat și început să trimite poze de-astea porno și am zis să trimit și mai departe la alți oameni. Dacă nu doriți pozele astea, nu ziceți. Unde treacu ești, mă, futut în gură? Uite-l, mă, l-am găsit, mă, în canal Talentul și Cancerul Verde. Uite-mă la ce poza asta e el. Salvați poza dacă vreți, că pe desktop e perfectă. Da, nu mai trimite poze. Unde mai e, mă? Bă, nu mai trimite poze cât te scot. Uite, mă, încă o poză, mă. Săracul copil. Săracul, mă. Faceți, mă, iar mă scoateți, iar mă băgați, dracu. Da, ți-o scot și ți-o bag. Eu, nu trebuie să zici. Așa. Am vezi poze cu el, mă. Are 80 de ani, e perfect omul. Perfect normal. Prost ești. Mă, nu fiți așa răi. Ești prost de puți. Aoleu, când foloseam eu vorbe de-astea, tu te jucai cu puța nisip. Sau cu pizza, ce pula mea ești, nu înțeleg că nu m-am uitat la ecran sau ce ești. Oh, the fuck. Bă, cât ai dat să suși poze? Nu vând sob! Lăsați-mă în pace că nu vând sobul. Are Emma pe ecran deja, e pregătit. Vă rog frumos, cumpărați de la ea. Unde vezi, mă, tu sob? Unde vezi tu sob? Ia. Ei, Unde vezi tu Nu sob? s-o pomătă de la ecran. ia uite-l, m-a învățat să-i jure, mă. Bă, băiatule, bă. Băi, Alexe, bă. Unde sob? Ha? Unde vezi sob? Uite-l stânga acolo, ce asta la Andreas Multiplayer, Sam Multiplayer. Asta e? Asta sob. Uite-l. Asta. Asta nu e sob. Oh, nu, Max Stamin, Mega Jump, Infinity Heal, nu e sob, stai am uitat, Infinity Ammo. Arată-l mai bine, ăsta e, mi s-a filmat? Mi s-a filmat, perfect, arată-l mai bine așa. Deschide-l așa, folosește-l. Dă. Îl vrei mai mare? Uite, îl fac mai mare pentru ca să-l vezi, na. Atât! Și ce scrie acolo, fetița mea? Ia uite, Max Stamin. Simți bine? De mulți ani fain, oricum ne vedem pe forum cu asta, dar
Asta ajunge și pe YouTube, nu e problemă. Da. Vă și vedete. Vă jur eu. Maker, să-mi dai și mie ăla să mă uit cum folosesc eu sopul, știi? Te aplaud deja. Pe stai așa să zic că dacă ai sub un calculator, odată ce l-ai în calculator, înseamnă că și folosești, fetița mea. Deci, pe mine nu mă poți păcăli cu așa ceva. Ba, nu neapărat. Sunt fetița Poate ta. pe Morfine îl poți păcăli, poate pe, nu știu, pe Angel îți pot păcăli, dar pe mine Uite, na, apăs F12. Na, Și ce ai făcut? Ce ai rezolvat? na. Ce Vezi? mișto Nu e ai, niciun mă. sop. Pe mine niciun sop, dar stai așa că n-am zis că-l bagi acum. Poți să-l bagi oricând. Ce dacă Păi pot să-l bag pe alte servere, na. Da, bă, nu mă nebunit pe mine. Mai joc și alte servere, stai tu calm. Da, știu, o grămadă, îi joci așa, cartierul Îndungi, după cartierul Îndungi, după cartierul Frags. Da, mă, fraiere, în afară de asta. Ia uite, mă, fata, joacă pe red buget. Na, fraiere, na. Nu pot să cred că joci pe E, red. nu e. Da? Mică la băiețel. Iute, mă, că mă joacă pe un server de Godfather. Mă sună unul. Răspunde, nu lăsa în așteptare omul, auzi? Asta m-a sunat. Uite, Sampa, imbot, ce mai vrei, mă, de la viață? Ia zi. Stai că-l muți. Stai că poți să-l muți și pe ăla. Oricum se vede destul de ale dracu de hack-uri, că ne strică, Ia ne și strică dăm și mie imagine. filmul. Vreau și să văd. Scoate-l pe David. Dar nici nu văd în copul. Dă pe plus. Bal. Aici, poate Stai la calculator. Da, am o întrebare, de ce stai tu mereu cu partajarea deschisă? Că-mi Ca place. să mor tu de ciudă și să trebuie proștii. Da. Na! Na, vezi să nu te rupi. Vezi să nu-ți rup capul. Vezi? Vezi, ia zi-mă, bă, Lasă nu cu da. păsip, de ce Nu n-ai da, spus? fata, că dore. Tu n-ai curaj că ești un boșorob de la care stă pe calculator. Oh, leu, dați-mi, vă rog, medicamentele. Mai ai și chior. De vârsta ta să Nu vă bine, vă rog frumos, dați puțin medicamentele. Dar vezi că poate mori. A intrat Sebi, my friend. Ce moții, mă? Ce faci? Bine, mă, sună-i pe ăștia. Vezi că am o poză cu măta să o pun la desktop acum. Da, da. La desktop. La desktop. Ia vezi, ia stai așa că caut acum. Cum erai, mă? Atâta știi să faci mișto de oameni, atâta știi tu să faci. Poate Așa că n-au învățat părinții tăi. Dacă sunt un bătrân, cam asta trebuie să fac. Pe cine să scot eu? pe Silviu. Șocaciu! Sună-i pe ăștia, Dexter, Rican și Eco ale ăla. Pune nu l-am la prieten să cred. Sună-i. Hei. Și mi-ai dă inimă de viață. Da, mă, ai cancer, știu, Pisi. Filmarea este oprită. Pisi, ce faci, Pisi? Te iubesc mult, mă. Cancer pe tine, scrie pe tine. Băiatul ai cancer, sorry. Să te suport sub pământ. Te rog, nu-mi da virus. Pâlză! Șocaciu! Termină! Măta! Și ce-mi face? Ia zi. Să vă uite la bucă. Ce? A, bă, că v-am lăsat, dați-vă în pula mea, că deja am folosit prea multă memorie. Aoleu, viață grea și viață grea. Deci aceasta este o conversație foarte interesantă între mine și acești pușcăriași de copii care suferă atât de tare, bă, da, suferă atât de tare. Mă doare aproape în cur de ei. Așa, dar totuși am făcut un video ca să nu zici că nu am făcut deloc. V-am pupat, tovarăși colonel. Oh, dar mă sun înapoi, dar nu-i mai răspund.